Umblă o glumă pe net care spune că 90% din posesorii de Octavia au visat cândva să devină directori. Într-o notă umoristică, evident, este scrisă chestia asta, dar dacă stăm să ne gândim și să analizăm acest brand, ne dăm seama cât de mult a evoluat și faptul că, din punctul meu de vedere, este brandul de top din preferințele românilor în legătură cu grupul Volkswagen. Pentru că, în general, Škodele au fost niște mașini care au oferit destul de multe opționale, la niște prețuri o idee mai mici decât competiția internă, care era asigurată de către Volkswagen, Audi și Seat, printre altele. Și, în general, au fost genul acela de mașini care au tras la maxim dimensiunile clasei din care făceau parte. De exemplu, o Škoda Scala sau Rapid, deși este o mașină subcompactă, are ampatamentul mai mare decât un Golf, care este clasă compactă. Prețul fiind însă mai mic, de asemenea, superb. Este o mașină care e mai mare decât ar fi, de exemplu, un Audi A4, deși cumva se suprapun pe clasele astea, una fiind însă premium luxury, alta o compactă normală. La fel, putem să spunem și despre Octavia, o mașină cu un portbagaj mult mai mare decât Golf-ul, cu un format de caroserie oarecum similar. Oarecum poți să spui că sunt niște hatchback-uri prin felul în care se deschid lunetele lor sau portbagajele, dar sunt niște diferențe de nuanță care cumva sunt în favoarea brandului cehesc. Iar această mașină nu face excepție, pentru că este unul dintre cele mai mari SUV-uri de clasă medie pe care le poți cumpăra în România și acum a primit și un facelift. Am mai prezentat în trecut o variantă care era echipată cu motor 2.0 TDI de 190 de cai, cutie DSG DQ381, tracțiune integrală și toate dotările posibile. Era o mașină care costase ceva de genul 52.000 preț de listă, preț final plătit parcă a fost vreo 47.000. Această mașină însă este un facelift și tehnic și estetic, pentru că este model 2021, a fost livrat recent și are un motor de generație 4, Evo 4, EA888, adică are 190 de cai și 320 de Nm atunci când este în modul acela normal de funcționare și 250 de Nm când funcționează pe ciclu Budak, adică în modul Eco sau la un condus mai liniștit. Însă nu asta este neapărat cea mai importantă schimbare, ci una poate de ordin estetic, în sensul în care mașina a primit un facelift după ce a mai primit unul în decursul anului 2020. Iar cu această ocazie mașina a primit niște faruri LED Matrix complet adaptive, nu doar schimbări de fază automate așa cum erau în trecut. Grila și desenul farurilor au fost redesenate, stopurile spate au primit lumini de semnalizare cu aspect continuu și evident altă formă. Luneta este mai mică, are niște capace de plastic care acoperă părțile laterale, stopul a fost integrat într-un capac din partea superioară și evident partea de bare, desenul interior, bordul acum are cusătură peste tot, ornamentele au o formă diferită și au fost de asemenea modificate niște chestiuni de opționale. Din păcate au și fost scoase unele momentan, în ideea în care din cauze de criză semiconductori, nu pot să mai comanzi toate acele opțiuni electronice, pentru că ori nu se pot livra, ori timpii de așteptare ar fi foarte mari. Cuplat și cu faptul că situația politică recentă din Europa de Est a impus producătorilor să-și închidă fabrici din Rusia, să oprească livrarea de mașini către acea piață și e clar că dacă anumite mașini erau fabricate în piața respectivă, nu mai pot fi produse acolo și fabricile din Europa sau America trebuie să preia fluxul de producție și asta înseamnă timpi de livrare mult mai mari. Din păcate, nu consider că este o chestie pe care cumpărătorul să o poată controla. Se poate plânge de ea, dar cu siguranță nu este în vreun fel vina companiilor. Mașina asta e foarte mare la modul propriu și chestia asta ne arată că e cumva un superb SUV, că ele fac parte din aceeași clasă de segment. Dar sunt niște mașini care își duc la maxim limita clasei lor. Ele sunt construite pe platforma MQB, adică Modular Querbau Custom, care înseamnă motor montat transversal, tracțiune față sau integrală derivată din tracțiune față și foarte mult loc la picioare, cel puțin pe locurile din spate. Este o mașină care e mult mai mare decât clasele mai mari cu care nu concurează. Adică, de exemplu, SUV-ul ăsta n-are nicio legătură cu un GLE sau cu un X5,
nici măcar prin prisma prețului sau prin clasă, dar totuși ai mai mult loc în ea și portbagajul clar este mai mare. Este o amestecare a claselor care a tot apărut pentru că fiecare producător are foarte, foarte multe modele. Tehnic am putea să spunem că este rudă cu Seatul Tarraco și cu Tiguanul Allspace și cu Jetta VS7, care este produsă strict pentru piața din China, sau Jetta, depinde cum vrei să pronunți numele corect, dar toate fiind făcute pe aceste MQB ca platformă. De asemenea, un Audi A3 sau un Q3 sunt făcute pe aceeași platformă, dar sunt niște diferențe de nuanță, pentru că această platformă este modulară și poate fi făcută în diverse forme, cu diverse tipuri de motoare și tracțiuni. Alt aspect interesant este că, deși ea e rudă tehnic aproape identic cu Seatul Tarraco și cu Tiguanul Allspace, nu sunt făcute în aceleași fabrici. Asta este făcută la Krasini, în Cehia, iar celelalte mașini sunt făcute în Germania. Și dacă te uiți și la aspect, nu prea seamănă pe exterior. Tarraco și cu Tiguanul Allspace au aceleași panouri de caroserie, în timp ce mașina asta arată puțin mai interesant. Și acum, de când cu acest facelift, a primit și niște culori noi. Redesenarea asta o face să pară puțin mai zveltă, fără să aibă aspectul ăla de cărămidă masivă, așa cum era în trecut. Asta, de exemplu, este o culoare nouă, un gri mai deschis față de ceea ce era înainte. Și sunt niște mici diferențe de nuanță care poate se observă doar dacă parchezi mașinile una lângă alta, pre-facelift și facelift. S-au făcut alții pe YouTube chestia asta. Și asta înseamnă până la urmă niște mici modificări de nuanță. Mașina asta are un preț de început de la 30.200 de euro aproximativ pentru acea echipare de bază Ambition. Mai sunt niște echipări numite Style, altele Sportline și RS, care este un model separat, iar gama de preț se duce până pe la 47.500 de euro. Astea sunt prețuri de intrare, însă poți să adaugi multe opționale peste și dacă vrei să iei cu de toate, cu cel mai mare motor, prețul de listă se va apropia de 60.000 de euro. Real însă, probabil nu vei plăti atât din motive de discounturi și diverse ajutoare de la stat și probabil timpii de livrare sunt variabil diferiți în funcție de model. Motoarele au fost și ele puțin ajustate. În trecut ea se lansase cu un 1.4 TSI de 125 sau 150 de cai, pe urmă a venit un 1.5 TSI de 150 de cai, a avut 2.0 TSI de 180 de cai, 220 de cai și pe urmă varianta RS, care folosea un BTDI de 240 de cai, care recent a fost scos din ofertă, iar motoarele diesel de putere mai mică au avut 150 sau 190 de cai. De când cu modificarea tehnică, singurele motoare disponibile pe benzină sunt cele de 1.5 și 150 de cai, cu cutie manuală sau cutie DSG, doar tracțiune față, un 2.0 TSI de 190 de cai, care nu este unul de 180 de cai cu 10 cai în plus, ci este un motor complet diferit, pentru că este un EA888 Evo 4 generație B, adică cu ciclu Budak. Este un motor care funcționează într-un soi de ciclu Atkinson, are cu totul alte interne față de un TSI normal, le diferă pistoanele, bielele, arborele cotit, camera de ardere, supapele, turbinele, mecanismele de control, fiind parte din aceeași familie de TSI-uri. Iar modelul de top este un RS care are 245 de cai, un motor pe care îl putem întâlni și pe un Golf 8 GTI sau pe o Octavia RS. Este exact aceeași motorizare Evo 4 pe care am prezentat-o în trecut pe canal sub forma unui break Octavia 4 RS. La diesel situația e simplă, 150 de cai, 2 litri sau 200 de cai, 2 litri cu cutii manuale sau cu cutii DSG, dar și cu tracțiuni integrale, chestii care se întâmplă și pe motoarele pe benzină de putere mai mare. Interesant este însă că TDI-urile au fost și ele puțin renovate, s-ar putea să fie chiar și cu sistem mild hybrid. Am prezentat un asemenea motor pe un Audi Q5 și este interesant de observat. TDI-urile de 150 de cai inclusiv au bloc de fontă și un sistem mai simplu de răcire, iar TDI-urile de 200 de cai au bloc de aluminiu cu pistoane de oțel, cu totul alte biele și arbor cotit și un sistem de răcire mult mai complex. Adică nu este doar soft la aceste motorizări, iar cu siguranță motorul de sub capot asta va prezenta interes, într-o formă oarecum similară l-am mai prezentat pe o Skoda Superb, cu o culoare foarte frumoasă, un verde sau albastru, petrol, nu știu cum să-l numesc, care
avea tot 190 de cai și 320 de Nm, dar pentru că era o generație 3B, avea și acea rampă de injectoare MPI. Acest motor a înlocuit rampa de injectoare MPI cu un filtru de particule. În America niciodată nu s-a oferit un Volkswagen cu rampă MPI pentru că acolo nu erau atât de restrictive normele de poluare și nu era necesară această componentă. Ea a fost montată pentru a reduce emisiile de particule și avea frumosul beneficiu de a spăla și supapele de admisie care nu aveau faimoasele depuneri specifice injecției directe. Însă au considerat că un filtru de particule este mai ieftin decât această rampă și această motorizare, teoretic, dacă e condusă prea lent, s-ar putea ca peste 5 ani, 10 ani să aibă un număr de depuneri pe supapele de admisie, dar e o chestiune care poate fi corectată ușor printr-o demontare de galerie de plastic și spălare mecanică a celor supape. Este o procedură descrisă în manualul tehnic al motorului. De asemenea, cutiile de viteze sunt interesante pentru că DSG-urile specifice acestor puteri mai mari vin cu ambreiaje multidisc, umede, nu cu ambreiaje uscate monodisc, așa cum este DQ200. Asta este un DQ381. Sunt două variante de cutie în funcție de situație, dacă mașina este tracțiune față sau tracțiune integrală. Mașina are un mecanism de tip Haldex, însă este în prezent produs de către BorgWarner, pentru că în 2011 firma BorgWarner a cumpărat firma Haldex și i-a asimilat portofoliul de produse. Tehnic este aproape identic cu un Haldex generație 5, doar că sigla este una de companie BorgWarner și funcționează după binecunoscuta metodă de cuplaj în diferențialul spate, adică mașina este tot timpul tracțiune față, cardanul se rotește în permanență și la capătul lui este un pachet de ambreiaje multidisc controlat de o pompă electrohidraulică. Dacă roțile față au un anume derapaj sau senzorii simt că trebuie să intervină, se cuplează progresiv și mecanismul de cuplaj care transmite mișcare către roțile spate și mașina devine temporar 4x4, fără însă să aibă un diferențial central real. Asta înseamnă că la o frânare mai agresivă, la o intrare de ABS sau SP, sau la un viraj brusc către oricare din părți cu volanul la capăt, sistemul se dezactivează complet și nu funcționează deloc în frână de motor. Așa că este o tracțiune integrală oarecum simulată, dar din punctul meu de vedere suficientă pentru acest gen de mașină. Nu ai nevoie de 4x4 veritabil pe o asemenea mașină, cu blocanți, cu punți și cu tot felul de reductoare și cardane. Este o mașină făcută pentru a te deplasa pe zone normale de mers și ocazional când ai situații de aderență limită, un drum la o cabană, un pic de gheață, noroi pe jos, se va descurca cu brio. Dar nu este făcută pentru a o scoate în off-road și de aia nici sistemul nu este atât de performant, pentru că pur și simplu nu trebuie. Cam asta ar fi mașina în linii mari. Poate fi comandată, dar probabil vei aștepta destul de mult timp după ea și cred că consilierii de vânzare au o sarcină destul de dificilă acum din punctul ăsta de vedere, pentru că trebuie să jonglezi printre toate opțiunile astea care nu mai pot fi livrate. Și de aceea mașinile nu au tot timpul un radar adaptiv, poate să nu le vină toate sistemele astea de camere. Sistem audio Canton cu 10 boxe iară nu poate să vină pentru că implică niște semiconductor, microchipuri care nu mai pot fi livrate și cred că știți deja povestea din presă. Hai să deschidem capota să detaliem un motor chiar de interes, care din punctul meu de vedere este cea mai bună motorizare pe care Volkswagen o oferă în prezent pe clasa asta normală de vehicule. Adică are și litraj relativ mare, dar nu prea mare, asta înseamnă că impozitul este 150 de lei și asigurările sunt decente. N-are un consum atât de mare, chiar dacă este o motorizare pe benzină, pentru că merge cu un ciclu similar Atkinson, dar totuși ai în zona a 200 de cai și consumuri oarecum apropiate de cele ale unui diesel. N-are nici litrajul prea mic, nici litrajul prea mare, nu e nici foarte complex ca motor și per total este o achiziție bună. Adică 1.5 pus pe un Golf sau pe o mașină de clasă subcompactă este la fel o soluție foarte bună cu ISI 150 de cai pe o greutate de aproximativ 1400 de kg. Iar pentru mașinile mai mari, acesta de 2 litri reprezintă o alegere în egală măsură la fel de bună. Dacă e să compar, timpii de reprize și consumuri ar trebui să fie similar între, de exemplu, Octavia cu un 1.5 de 150 de cai
și o Skoda Superb sau un Kodiaq cu 2.0 și 190 de cai. Dacă ar fi să-mi cumpăr acum un vehicul de la grupul Volkswagen, această configurație aș alege-o, chiar dacă vorbim despre cutie manuală sau automată. E un motor care îți oferă și plăcerea condusului, și eficiență, și consumuri mici, și mai ales costuri mici. Invitatul de astăzi este un E888 Evo 4, cod DNNA, 190 de cai, 320 de Nm când funcționează pe ciclu Otto și 190 de cai cu 250 de Nm când funcționează pe un ciclu Budak, acela mai eficient. Și pentru asta au fost niște reproiectări tehnice. Motorul seamănă cu cel bazat pe TSI-ul standard, acel 3B anterior, însă are niște modificări principale, cum ar fi. Pompa de înalte furnizează o presiune de 350 de bari, nu 200 ca înainte, și a fost eliminată rampa de injectoare MPI, cu toate furtunurile și senzorii și cablajele aferente. Pe urmă, sistemul de gaze Carter a fost reproiectat. Turbinele sunt de la Continental sau de la Garrett, în funcție de varianta motorului, nu mai sunt IHI ca în trecut. Sistemul de răcire a fost și el puțin reproiectat și mai ales partea de intercooler, care are o capacitate de răcire mai mare și este mai eficient decât înainte. Un alt aspect este reproiectarea șavasului de antigel, care are ușor altă formă decât cea cilindrică de dinainte. Motorul ăsta este clasă de putere 1, clasa de putere 2 este un, să zicem, 220 de cai, 245, 280, 300, 310, 320, de pe faimoasele Golfuri GTI, Golfuri R, Cupra Ateca, Cupra Formentor, multe alte modele, Audi S3 și le știți voi că le-am mai povestit eu pe canal. Însă e simțitor diferit de un TSI standard, în ideea în care el are arborele cotit cu 4 greutăți, contragreutăți în loc de 8, bielele sunt mai subțiri, pistoanele au o scobitură mai mare, supapele de admisie sunt mai mici, camera de ardere diferă complet ca formă. Acesta are un raport de compresie de 12.2:1, în timp ce vechiul Budak avea 11.65:1, iar în continuare TSI-urile standard au 9.6:1 și cele de putere mai mare de pe Audi S3 și Golf R au 9.3:1. Toate aceste diferențe de raport de compresie sunt în raport cu nevoia de supraalimentare și se obțin din interne diferite. Arbori, biele, formă pistoane, formă tavan de cameră de ardere. Motorul are bloc de fontă, asta înseamnă că nu are cămăși separate și chiulasa este din aluminiu. Distribuția este tot cu 3 lanțuri, unul mic pentru pompa de ulei, unul median lat, așa, care este pentru arborii de echilibrare Lanchester, care se rotez la de două ori viteza arborului cotit și elimină țopăiala aia pe care motoarele în 4 cilindri au, și al treilea lanț este peste cei doi arbori cu came. Însă, numărul de zale de la lanțul pompei de ulei și de la cel al arborilor balansieri au fost redus cu 2 zale și asta înseamnă că pompa se rotește mai repede și e făcută pentru a folosi ulei 0W20. În trecut ele consumau pentru că pompa nu a fost adaptată la aceste modificări și pentru că segmenții aveau găurile de scurgere foarte mici din piston și arcul care presa segmentul aracolor de ulei era prost proiectat și se încrasa segmentul ăla foarte repede, se înfunda și nu mai putea să șteargă pelicula de pe cămăși. Pe urmă, sistemul Audi Valve Lift este mutat pe partea de admisie, la fel ca un Budak 3B și funcționează pe două profile de came. Un profil care deschide supapa mai puțin adânc și pentru o durată mai mică și un profil care deschide pe o adâncime mai mare și pe o durată mai mare. Pe ciclu Budak, supapa de admisie se închide mai devreme când pistonul coboară și asta înseamnă că el nu apucă să înghită toată încărcătura pe care ar putea să o înghită și după ce se întâmplă scânteia, după ce pistonul a urcat și coboară din nou în etapa aceea de expansiune, are detenta la fel și asta înseamnă că muncește mai puțin să producă această mișcare în detrimentul unei puteri și un cuplu puțin mai mici, dar este mai eficient. În momentul în care se activează ciclu Otto, pistonul înghite toată încărcătura până jos. Asta înseamnă că pe ciclu Budak la 70 de grade până la punctul mort inferior pistonul lucrează și de acolo se oprește închiderea.
și iar pe ciclu Otto se duce până la 20 de grade, până la punctul mort inferior. Cursa, fizic, mișcarea pistonului este aceeași, doar supapele de admisie funcționează pe o temporizare diferită. Pe urmă, ce este interesant la el este reproiectarea acestui sistem de gaze Carter. Ăsta este un modul care combină pe traseul ăsta vaporii din rezervor, care sunt porniți, sau mă rog, li se lasă accesul în acest modul de către această supapă, purge solenoid valve se numește, iar pe partea de dedesubt sunt vaporii de ulei care vin din baie. Și este interesant că a fost reproiectat sistemul de arbor balansieri, care presupune existența canalelor de gaze Carter între pistoanele 3 și 4, nu între 1 și 2, așa cum e la motoarele standard, și chiar arborele de echilibrare este cel care separă uleiul de vaporii respectiv și îl trimite înapoi în baie. Și aici există cumva un macaz, în ideea în care vaporii sunt scoși vertical printr-un soi de mecanism de turbionare și supapa asta dă drumul la vaporii de benzină. Aici avem o supapă cu arc, un fel de valvă PCV, care funcționează la un vacuum de 25 de milibari pentru acest motor și la un vacuum de 100 de milibari pentru motoarele de putere mai mare. Dacă motorul este în sarcină cu minte și turbina nu prea e în funcțiune, supapa asta trimite aceste gaze mixte în galeria de admisie prin niște canale, care se văd aici ca niște coaste. În momentul în care calci pedala de accelerație mai hotărât și turbina intră în sarcină, supapa închide și trimite gazele pe această conductă la admisia în turbo, acolo unde se mută vacuumul. Așa că dacă ai un motor, să zicem, de 200 de cai și faci un soft să-l duci la 270 de cai, trebuie să schimbi și această supapă să meargă pe vacuum mai mare, ca să nu ai probleme de consum de ulei. Pe urmă, altă indicare pentru a vedea că este un motor mai nou, bușonul de ulei este deasupra arborelui cu came de admisie. Bușonul de ulei la motoarele mai vechi era deasupra arborelui cu came de evacuare și la generația a doua bușonul era direct pe capacul de supape. Pe urmă, turbinele sunt de la Garrett sau Continental în funcție de variantă și nu mai sunt de la IHI, așa cum se întâmpla în trecut. Geometrie fixă cu motoraș electric, cu wastegate și supapă de blow-off de asemenea, care este prezentă în partea asta de aici. Este o turbină single scroll, dar care este cuplată direct la chiulasă, care are practic un traseu twin scroll, în ideea în care cilindrii 1 cu 4 au un traseu separat de cilindrii 2 cu 3 și se reunesc în două capete de ieșire care se văd în zona diagramelor din partea dreaptă. Trei lanțuri de distribuție, așa cum am menționat. Pe urmă, filtrul de ulei are și un răcitor de ulei care este situat în partea dreaptă, undeva în interior și face legătura cu antigelul. Acolo sunt și niște supape de control. Una este pentru senzor de presiune ulei, iar cealaltă este pentru a activa un solenoid mecanic care dă drumul la injectoarele alea de ulei, care irigă zona de dedesubtul pistoanelor pentru răcire. Iar în partea laterală aici este pompa de apă, care este antrenată prin rotație de către arborele balansier, are o curea proprie, termostat controlat electronic și două supape electrice de control care poate să trimită antigelul ori prin chiulasă, ori pe la turbină, ori prin recitoarele alea de la cutie și de ulei. Și mai este o pompă electrică suplimentară care poate să recircule antigelul prin chiulasă și pentru turbină cam 15 minute după ce ai oprit motorul. A rămas pompa de vacuum, care furnizează în cazul acestei mașini vacuumul pentru frânele normale și pe o conductă separată către această tobiță care controlează flapsurile alea din admisie de turbionare, pe care le-am prezentat într-un episod separat cu o galerie din asta desfăcută. Și din punctul meu de vedere puteau să înlocuiască pompa respectivă cu una electrică pentru motoarele care folosesc frâne electrice, așa cum este de exemplu pe Octavia 4, dar probabil era prea scump să reproiecteze această pompă și să elimine partea de vacuum, să luase doar pompa de înalte. Pentru că arborele cu came de evacuare are o camă cu 4 lobi, care antrenează direct pompa de înalte și prin rotație pompa aceea de vacuum. Galeria de admisie este din plastic, cea de evacuare din aliaj fiind integrată în partea respectivă. Pe curea de accesori avem alternator, compresor de aer condiționat. Servodirecția, evident, este electrică.
Și în linii mari cam ăsta este motorul, seamănă estetic așa cu unul normal, doar că am vrut să evidențiez toate aceste diferențe de nuanță ca să știe lumea cu ce se mănâncă. Când deschizi capacul ar trebui să identifici foarte ușor motorul. În primul rând, când vezi solenoizii ăștia pe admisie, știi clar că este un motor cu ciclu Budak. Acum nu știi dacă e 3B sau 4, doar dacă te uiți suplimentar la niște detalii, cum ar fi rampa de injectoare MPI. Dacă ai rampă MPI, este 3B, dacă nu ai, este generație 4. Dacă râtul de porc are două nări, este generație 4, dacă are una singură, este generație 3. Dacă pompa de înalte are admisie pe aici, înseamnă că e 3, dacă arată ca asta, plată, frumos așa, este generație 4. De asemenea, dacă vasul de expansiune este rotund, ca un fel de dovleac, este generație 3. Dacă arată mai colțuros ca acesta, este generație 4. De asemenea, dacă bușonul de ulei este peste arborele de admisie, e motor mai nou. Dacă îl avem pe partea asta sau pe capac, este generație mai veche. Dacă turbina este IHI, e motor generație 3. Dacă este Continental sau Ghearet, este generație 4. Foarte interesante aceste aspecte, am putea spune. Iar în completare, cutia DSG este cu sistem umed, cu ambreiaje multidisc, care e mai simplă decât un DQ200, în sensul în care are o pompă mecanică, nu una electrică, ambreiajele sunt și răcite, au o suprafață de contact mult mai mare, are și 7 trepte, schimbă bine. Asta fiind și 4x4 are și sistemul Borg-Warner dezvoltat de către cei de la Haldex. Și altă variantă este chiar forma capacului. Dacă e din spumă, e generație 4 și cu forma asta puțin mai rotunjită pe la colțuri. Dacă este un capac de plastic pătrat, este generație 3. Bara a fost reproiectată, pardon, grila vreau să spun, în sensul în care are toate aceste elemente mai preeminente. Desenul farurilor, care au liniile astea mai proeminente pe partea asta, nu se mai duc atât de în spate. Sunt matrix complet adaptive în funcție de tipul de echipare. Poți să ai proiector simplu aici, în cazul de față este far full matrix, care se vede foarte bine noaptea, și bara a fost de asemenea reproiectată. Astea sunt jantele de iarnă pe 17, în varianta de vară sunt pe 19 pe această mașină. McPherson pe față, suspensia cu brațe multiple pe spate, fiind tracțiune integrală. În partea din spate aici s-au reproiectat, au fost reproiectate și stopurile, lumini dinamice de LED. Partea asta de aici arată mai integrată și de asemenea luneta e mai mică, având aceste elemente de piano black glossy. Portbagajul are deschidere la picior, dar nu-mi iese mie tot timpul această mișcare. Și aici avem un portbagaj de unde, din păcate, au eliminat acea lanternă. Are niște cârlige de prindere care pot fi mutate. Pe prefacelift erau 4 bucăți, acum sunt 2. Se mișcă ușor, au foarte multe poziții intermediare. Banchetele pot fi pliate de la manetele astea de aici. Priză de 12V. Oblonul acesta are o închidere lentă. În partea de jos de aici există și o tăviță. Și aici la fel un element cost reduction, pentru că este o simplă gaură, nu mai e o manetă așa cum era înainte. O roată de rezervă de dimensiuni reduse cu trusa de scule și banchetele rabatabile 40-20x40. Keyless entry, care merge și din spate, atât închis cât și deschis. Uși cu deschidere largă, cu perdeluțe în această echipare și putem vedea că au un fel de bandă izolatoare, rămân doar capetele astea deschise. Se prinde ușor, pentru că mi se pare mult mai ușor să faci așa decât sistemul ăla în care te duci spre geam și tragi înspre tine. Acoperă complet. Materialele astea au fost de asemenea reproiectate, este ca o imitație de lemn. Material moale în partea aceasta. Buzunarele acestea care sunt cu capitonaj, față de Tiguan nu are spațiu de depozitare aici. Banchetele pot fi reglate pe parte de unghi spătar. Accesul facil. Dacă tragi de clema asta, poți să dai scaunul simțitor pe spate și se poate vedea diferența de unghi aici. Locul la picioare e mai mult decât suficient.
scaunul ăsta este reglat ca pentru mine. E lăsat la minim, încap picioarele aici complet. A fost adăugat iluminat ambiental la picioare și în față și în spate. Locul central are un tunel destul de îngust, așa că vor încăpea trei adulți destul de confortabil. Picioarele încap aici fără niciun fel de problemă. Locul la cap arhi suficient. Iar în partea din spate o cotieră cu suport dublu de pahare, de fapt triplu, în interiorul acesta. Climă pe trei zone, cu încălzire în banchetele din spate. Port USB în partea respectivă de acolo. Un cârlig interesant de prindere aici, ca un umeraș. LED-uri în partea de sus, posibilitatea de a prinde plasă din aceea de bagaje în două poziții. Și cam atât. Un sistem opțional care este și pe această mașină este acela de protecție a buzelor ușilor. Se poate vedea că mecanismul calcă pe un bănuț de plastic, nu direct pe tablă, și are și un burduf de protecție în partea asta. Și el funcționează în felul următor. Se poate vedea mecanismul în partea asta. Pe măsură ce apropii ușa, acest mecanism începe să se retragă. Oarecum dezavantaj este că trebuie să închizi ușa puțin mai energic ca să compensezi presiunea acelui arc. În partea din față deschiderea tot așa destul de bună. Cusăturile astea pe partea de aici nu mi-am dat seama. Da, material moale în partea din spate, nu este un plastic din acela foarte dur, însă de fapt nu e chiar așa de moale, mie doar mi-e frig la mână. Da, aici este mai moale, dincolo e plastic tare rectific, dar oricum e bine că e zonă tare acolo, că na, copii, chestii, știți povestea. Boxe adăugate în partea din față, aici sunt blancuri pentru că mașina asta nu le are, are doar în partea de jos. Capitonaj, faimosul coșuleț de gunoi, cu un spațiu de depozitare în partea asta din spate, umbrelă care poate să intre aici în acest spațiu de depozitare, scaune manuale, opțional electric cu 500 de euro și pentru pasager. Cam așa e locul din față și un sistem frumos cu două torpedouri, unul în partea de sus, unul în partea de jos, cu suficient spațiu de depozitare. Astea au fost de asemenea reproiectate, cusătură pe bord peste tot și mi se pare că a fost reproiectat puțin și aspectul schimbătorului în partea asta de aici. Deși este touchscreen, păstrează comenzi fizice pentru climatizare și butoane suplimentare pentru funcții precum parcarea automată, modurile de condus care pot fi selectate atât tactil de aici cât și tactil de pe ecran. În partea superioară niște parasolare cu LED, un suport de ochelari mai mare, care nu are un capitonaj, dar are o zonă mai moale, cauciucată în partea asta din spate. Oglindă cu închidere heliomată, luminile aferente aici. Dacă ar fi avut trapă, erau și comenzii suplimentare. Iar în zona asta centrală are un organizator cu o scrumieră și cu o parte de plastic care poate fi întoarsă invers. Așa, ca spațiu de depozitare. Aici e și suport pentru cheie, o cotieră amplă cu suficient spațiu, spun eu, fără însă foarte multe mufe, singurele mufe USB sunt aici, un spațiu de închidere care e prin tragere, nu-i ca la suratele mai scumpe, o priză de 12V, aici este și un încărcător pentru telefon opțional și cam atât din punctul ăsta de vedere. Astea mai sunt niște elemente noi de aerodinamică. Acel clips clasic pentru acte. În partea aceasta opțional poate să fie acele siguranțe de copii, care însă nu se mai livrează ușor din motive de semiconductori. Partea asta mi se pare de asemenea reproiectată, deschiderea de portbagaj, scaune cu reglaj electric 10 direcții plus memorii. În partea asta un spațiu de depozitare, modulul de lumini, cam așa arată
zona de cockpit din punctul de vedere al șoferului. Oglinzile reglabile electric simultan cu încălzire separată prin rotație și butonul de pornire care l-a scot de foarte intuitiv plasat în locul unde ai băga cheia, mă, normal. Nu stai să-l cauți, mi se pare mai natural să-l ai în partea asta de aici. Cam așa arată la o pornire de motor. Și mi se pare că au simplificat puțin și digital cockpitul, care este mai rudimentar din punct de vedere al selecțiilor. Poate fi configurat de la butoanele de pe volan. Din zona asta de aici avem butoane pentru control vocal, încălzire în volan pe 3 niveluri, volumul și aici melodie înainte-înapoi. Și în partea aceasta este buton pentru sistemele de asistență, paginarea acestor ecrane și tastă de navigat printre meniurile respective. Dacă pui harta aici, nu mai poți să o așezi pe display-ul central. De exemplu, când apăs nav aici, nu o să-mi dea posibilitatea să văd hărțile simultan. Ciudățică chestia asta. Adică arată așa, îți dă o busolă și dacă intri pe opțiune aici și dai deselectare, ți apare harta aici și apare busola în centru. Numai San Yong îți permite cumva să clonezi chestiile astea, să le vezi pe... Poți să le vezi și la alte mașini pe display-uri, dar mi se pare că te limitează un pic din punctul ăsta de vedere. Și aici, dacă dau un pic de zoom, putem să vedem mai exact. Dacă apăsăm pe tasta asta de control, poți să intri să schimbi, să vezi tot felul de chestiuni pe aici, date de deplasare, cum ar fi chestiuni care țin de consum. De exemplu, aici, autonomia. Poți să și vezi la o primă strigare, dar poți să și intri pe ele. Un pic cam complicat de selecționat. Prezentare generală este asta, de exemplu, dacă apeși ritmic, ele trec prin mai multe fluxuri, pe termen lung, de la alimentare, de la pornire, sunt afișate și în partea stângă a ecranului. Temperaturi de ulei, viteză, indicatoare rutiere, autonomii, chestii de genul ăsta și următoarele ecrane sunt cele care țin de, ăsta e un afișaj mai minimalist, așa dacă putem să spunem. Pe urmă, ai unul cu un ceas central, care de asemenea are informații suplimentare pe partea laterală și următorul afișaj este unul cu două ceasuri clasice și de asemenea la rotirea tastei din centru se văd toate acele indicatoare pe care le-am arătat mai devreme care țin de partea de consum. Dacă te duci pe ecranul central și dai de exemplu selectări care țin de digital cockpit, poți să mai faci diverse setări. Ai, de exemplu, un clasic sau un auto care îți schimbă cumva afișajul din zona centrală și ai un format individual. De exemplu, poți să schimbi aici, uitați, autonomie, informații de destinație pe partea stângă, la fel pe partea dreaptă. Problema este că după ce faci o selecție și dai din nou pe auto și revii pe acea selecție, nu păstrează tastele pe care tu le-ai făcut. De asta zic că înainte era puțin mai cuprinzător acest bord. Și în egală măsură dacă plimbi respectivele indicatoare și pe celelalte tipuri de meniu se schimbă. Deci mai bine le lași pe auto și îți vezi de treabă, să zic așa. Atât despre ecranul central. Deci nu e la fel de cuprinzător ca un digital cockpit de Audi, de exemplu, pentru că așa se vrea, nu că nu s-ar putea, că el fizic poate. Naviul central este acesta, are diverse denumiri, Amundsen sau Columbus în funcție de variantă. Dacă te duci, de exemplu, pe zona asta centrală pe meniu, ai rubricile astea care pot fi mișcate frumos așa cu degetul și aici, de exemplu, poți să intri în niște setări individuale, limbă, ecran, tot felul de opțiuni, nu cred că e cazul să intru pe fiecare în parte. Navigația, cea pe care am arătat-o mai devreme, oarecum simplist așa ca grafică, iar în partea asta sistemele de asistență, care îmi place că pot fi vizualizate sub forma unei diagrame, dar poate să-ți afișeze și listă. Dar e mai ușor să le vezi așa, adică bandă, pac, dai click pe bandă, direct nu trebuie să cauți niște cuvinte. Și ce mai e de reținut este la partea asta de car, unde de exemplu aici
datele de deplasare pe care le și poți reseta individual, nu numai din zona de bord cu butonul la ținut lung apăsat, starea autovehicul dacă ai anumite erori și setările astea de habitaclu virtual unde poți să schimbi paginarea meniurilor ăstora pe care am explicat-o mai devreme. Ai și un ceas de off-road care îți arată, de exemplu, temperatura de ulei, cea de antigel, o inclinație, o înălțime și na, setări suplimentare care țin de mașină. Luminile adaptive, luminile de interior care sunt și ele ușor de schimbat pe partea de culoare, Follow Me Home, Living Home și toate alea. Iar în zona de ecran principal aici mai există modurile de condus care pot fi accesate și de la partea de buton. Dacă, de exemplu, apeși pe Mode, îți apare acest ecran unde poți să schimbi atât prin selectare tactilă de aici, dar și din zona de pe consolă. Și la individual poți să intri la adaptare și, de exemplu, ai pilotul automat, amortizoarele controlate electronic, direcția, asistența la lumini, adică, mă rog, felul cum răspund farurile și climatizarea. Restul sunt presetate automat, se schimbă ele singure din punctul ăsta de vedere. Deci cam asta e cu ecranul acesta. Cam așa arată Android-ul Auto, este full screen, doar că are rama asta în partea de jos. Și știți cu toții cum arată și Apple CarPlay și toate astea, eu doar am zis să arăt paginarea asta ca să vedeți cum se vede. Destul cu ecranul minune, hai să vedem cum arată, de exemplu, și camerele astea de 360, au un buton propriu în bord, la apăsare vezi frumos de sus, dar poți să dai și în partea laterală și de aici poți să activezi și sistemul ăla de alertă și frânare automată, ai și căutare de locuri de parcare care îți identifică după formă și de asemenea sistemul de parcare propriu zis automată care îți dă niște indicații în zona de bord, când cuplezi așa, îți face selecțiile astea, poți să faci cu ajutorul ecranului, dar sunt niște manevre care durează oarecum destul de mult. Pe urmă, în partea de jos, climatizarea, încălzirea în scaun, atât pentru pasager cât și pentru șofer și în partea din spate, butoane de flux aer, aici ai evident viteza de ventilație, reglajul independent de temperatură, pe cei doi robineți și ai și un buton suplimentar de meniu care te duce în acest ecran de unde poți să schimbi și de aici tactil, dar n-aș face chestia asta având în vedere când am cam robineți ăștia pe aici. Ai și posibilitatea să reglezi în spate, de asemenea să și dai drumul pe la fluxuri pe aici, ai funcția asta de ionizare și setări suplimentare de pe la varianta asta de climă și ce mai este interesant, parbrizul încălzit, care poate fi activat și de aici și din zona de ecran. Așa că stăm bine pe această parte. Cursa schimbătorului cam așa, cu posibilitatea de manual și comutare între standard și sport prin genul ăsta de mișcare. Modul de off-road, care la apăsare activează și ecranele într-un format specific. Iar în partea asta modurile de condus pe care le-am arătat mai devreme și care au și o grafică diferită a ecranelor. Cam asta ar fi în linii mari. Hai să dăm o tură să vedem cum se simte. Să îi dăm drumul. Foarte frig afară. Cred că n-am avut fluența pe care mi-am dorit-o din motiv de disconfort termic. Am uitat să specific că Android-ul este wireless. Deci nu trebuie să stai neapărat cu cablu, dar acest cablu a fost foarte util pentru că am încărcat camera. Și îmi place configuratorul ăsta de spațiu. Uite, de exemplu, bricheta, poți să o bagi aici, nu trebuie să flencă nepănicăieri. Baza de la camera mea, de asemenea, e prinsă aici. Deci e foarte ușor de folosit. Hai să vedem. Camerele de marșare, de asemenea, au posibilitatea de afișare 3D. Dacă vrei neapărat să plimbi mașina cu degetul. Oglinda coboară pe partea dreaptă, dacă faci selecția din bușon. Foarte silențioasă mașina, cel puțin la mersul ăsta de parcare. E și mare, adică una e să ai o mașină subcompactă, mică, motorul mai aproape de tine. Pe acel gen de mașini nu se pun materiale premium, așa că n-ai o antifonare la fel de bună. Start-stop-ul destul de ok. Nu are vibratul ăla specific.
Poate nici motorul nefiind unul forțat, nu are internele chinuite, nu-mi dau seama exact, cert e că la o primă senzație nu simt nevoia să-l opresc. Cutia cu ambreiaje umede e clar superior în felul cum se simte. Nu are acele tremurături la plecatul de pe loc, pentru că ambreiajele au suprafață de contact mai mare, sunt răcite, funcționează mai eficient, e o cutie care suportă mai mult cuplu. Dom'le, unii se cam încurcă în rondul ăsta aici. Da, e bine să oprești chiar dacă ai prioritate, că n-ai de unde să știi cine apare. Și având în vedere că e o mașină cu suspensii adaptive, direcție cu tărie variabilă, mod sport la cutie, mod sport la motor și le poți regla pe toate individual, poți să-ți faci tot felul de configurații, adică o suspensie mai dură cu un răspuns mai lent al motorului, un motor mai incisiv dacă o suspensie mai moale, dacă de exemplu nu vrei să cauzezi un disconfort pasagerilor. În oricare din moduri ai fi, poți să dai cutia pe standard sau pe sport, acum de exemplu sunt în modul eco. Start-stop-ul și deconectarea cutiei sunt prioritare, adică cum ai ridicat piciorul de pe accelerație, motorul trece la relanti. Schimbă de vreme, nu pot să zic că îți conferă vreo dinamică, dar este interesant că nu se simte neapărat subturată, nu tremură, mult mai silențioasă decât e dieselul. La genul ăsta de mers nu vei resimți un cuplu vag, să zic așa. Așa că e o motorizare care mie îmi place mai mult decât TDI-ul, pentru că nu este cu mult mai setoasă. Da, o să vezi în oraș la cum e Bucureștiul și cât de aglomerat e, sau Clujul, probabil cifre de 12-14 nu sunt ceva rar. Dar la un mers liniștit în afară, e clar că ți-e o mașină din asta ca să faci și drumuri. Un 6% ca medie, 6,5% sunt niște cifre ușor de obținut. Pe autostradă, dacă mergi mai tare, fiind și o mașină care nu e atât de aerodinamică, s-ar putea să mai vezi cifre din astea de, nu știu, în intervalul 8, poți să vezi chiar și 10 dacă mergi foarte tare, dar ea e gândită totuși să livreze putere normal și uite, acum e foarte silențioasă, adică nu simți absolut nicio vibrație, zici că e motorul oprit, chiar am crezut că a intrat start-stop-ul mai devreme, ceea ce la diesel nu prea simți, dacă e să te gândești logic. Și la genul ăsta de trafic, fâțeială din asta cu aglomerații, este foarte ușor de condus acest motor. Deci acum, în momentul ăsta, eu zici că merg cu motorul oprit, cu mașina pe liber, deci nu simți absolut nicio vibrație. Na, oare de ce s-a închis camera, o fi rămas fără baterie? Nu contează, rămânem pe imaginea asta, ați văzut deja secvențele de intro. Din păcate e mai aglomerat decât mă așteptam și aș fi luat-o pe alt drum dacă eram mai atent, dar îi dăm în continuare. Este unul din motoarele alea care având litraj mai mare, adică dacă era de exemplu un 1.2 sau un 1.4 cu puterea asta, mă rog, nici chiar 190, dar pe o mașină așa mare, un motor mic, se simțea cum tremură dacă era subturat. Aici, de exemplu, la puțin peste 1000 de rotații pe minut, mașina merge foarte ok, adică are suficient cuplu. Și asta pentru că modul ăsta de funcționare alternativ, Atkinson Auto, alege tot timpul cea mai bună variantă. Și e clar că motoarele au avansat foarte mult, adică am văzut foarte multe motoare în intervalul ăsta 2.0, 2.4 aspirate, care consumă mai puțin ca un diesel. De exemplu, un motor de Honda de 2.4 sau un 1.5 turbo de pe Civic-urile SI de America la 140 de km pe oră consumă 6.4. Și ai 200 de cai, adică la ce mai trebuie diesel? Dieselul pe o mașină modernă nu mai are atât de multă justificare. Pe o mașină nouă cumpărată, model 2022, hibridele și benzinele au început să fie mult mai eficiente și fără atâtea componente complexe care să dăuneze fiabilității motorului. Dar în continuare, dacă faci kilometri foarte mulți extraurban, dieselul reprezintă o soluție, dar acolo ar trebui cumpărat. Adică nu ar trebui ca lumea să-și mai ia din inerție diesel pe principiul ăsta, lasă că consumă mai puțin și să mergi cu el 7000 de kilometri pe an în oraș. Nu se justifică, adică plătești un preț extra și motorul este prea complex.
Dar este una din puținele mașini pe care le-am condus la care nu mă deranjează modul eco, adică merge foarte bine, schimb ok, n-ai niciun fel de restricție la partea asta. Evident, consumul se așează în timp, adică momentan îmi arată un 15-6, dar exact cum am menționat, genul ăsta de trafic seamănă cu unul de oraș, se va stabiliza probabil la un 14 în stilul ăsta de mers și la drum lung, când mai prinzi liber, evident, scade. Adică să ai un 7% la o mașină de tonajul ăsta, de mărimea asta, și tracțiune integrală, și cutie automată, și dotări, chiar este ok și raportat la un preț de vreo, în medie, un 40-45 de mii intervalul ăsta, în funcție de nivelul de echipare, n-ar trebui să conteze chiar atât de mult consumul. Din păcate, contează în realitate, pentru că avem salarii mici și s-a scumpit și carburantul și clar o să se mai scumpească având în vedere restricțiile astea că au mai fost. Destul cu modul eco, hai să o dau și pe un normal, caz în care cutia nu mai schimbă atât de jos și grafica bordului se modifică un pic. Dar și răspunsul la pedală e puțin mai plăcut, nu trebuie să tragi atât de mult de mașină. Ai și padele, evident, asta înseamnă că poți suprascris să treci pe un mod manual, poți să faci chestia asta oricând, mișcând maneta și jucându-te din padele sau din schimbătorul propriu-zis. Și îmi place că acum, eu sunt în modul confort, dacă dau o dată în jos, cutia trece în sport și poți să faci o depășire, gen acum. Fac mișcarea asta, mi-am făcut depășirea, trag o dată de manetă în jos, intră înapoi în modul drive standard, nu sport. Și poți să fii în oricare din moduri și să faci chestia asta. Și poți să-ți faci un profil separat în funcție de modul ăla pe care îl conduci. Dacă, de exemplu, te duci pe sport, mașina trece singură cu totul în sport și direcția se întărește și amortizoarele, dar în continuare cutia poate rămâne pe un mod drive. Adică eu acum am direcție tare, suspensii tari, dar răspunsul motor e unul liniștit cu cutia, adică nu trebuie să stea neapărat turat. Oricum poți să suprascrii din padele oricând situația asta. De exemplu, am mai testat motorul 3B, care avea rampa aia comună de MPI, pe Skoda Superb 3 și scosesem un consum în test cu mașina destul de turat, undeva pe la 11.2. În oraș tot cam atât avea consumul mediu, afișa mașina, mi se pare foarte ok pentru cât ai namila de mașina era. Clar, aia va consuma mai puțin decât un SUV, pentru că e mai aerodinamică, e puțin mai ușoară. Era și tracțiune față, nu integrală, contează și chestia asta. Dar nu sunt diferențe atât de mari. Mașina are și pilot adaptiv, care poate fi reglat frumos de la manetă de aici. Setarea de distanță are un click separat deasupra. Tocmai l-am activat și dacă, de exemplu, schimb banda și te bagi, frânează singură, nu mi se pare că are o intervenție agresivă. Și nici când mașina se depărtează, nu accelerează brusc, adică nu are mersul ăla haotic de turație. De multe ori am observat că unele sisteme de pilot automat accelerează și frânează foarte hotărât și scoți un consum mai mare decât dacă ai merge tu normal, adică nu merg foarte anticipativ. Aici, iarăși, dacă mă bag pe bandă, ea frânează, numai că e bine totuși să fii cu piciorul în zona frânei ca să decizi tu, nu să-l lași pe el să facă chiar totul, pentru că te vei obișnui așa și dacă la un moment dat nu l-ai activat, s-ar putea să fie surpriză, mai ales că la unele mașini poți să activezi și pilot normal, nu adaptiv. Și asta înseamnă că vei avea surprize neplăcute, poți să bușești mașina la propriu. Adică sistemele astea nu ar trebui să înlocuiască șoferul, ci doar să-l ajute să meargă mai sigur. Eu așa le-aș folosi și în general eu la toate mașinile pe care le conduc cam tind să oprez lane assist-ul sau toate sistemele să le dau pe intervenție târzie, să nu pună frână imediat, să nu țină banda instant, adică să mă lase un pic să decid eu și abia dacă fac mișcarea prea hotărât și nu sunt atent să mă corecteze sistemul să intervină. Inferioarele imediat se dau la cutia asta, adică plus minus din trepte nu prea înseamnă mare lucru, imediat zbenguie turometru. Însă e util că îți poziționezi tu turația, elimini din lagul cutiei și al turbinei, pentru că dacă știi că, să zic, în 2 secunde o să faci o depășire, dai întâi 2 minusuri, ți-ai turat motorul și uite cum e acum. Deja sunt în sarcină, adică elimin complet
partea asta de lentoare, care în mod normal apare pentru că tu, să zic, mergi cu treapta 7 la 1000 de turații, totul lent și dai talpă. Și normal că până schimbă, până trece motorul modul lui, până toate alea, nu, e ok, adică n-ai cum să ai pretențiile astea să meargă perfect. Aici o coadă destul de consistentă, am mai făcut eu manevră odată și m-am băgat prin față, dar era și spațiu, adică dacă, de exemplu, e foarte aglomerat, pot să mă bag pe dreapta, e un rond aici și încă unul dincolo și fac toată întoarcerea asta ocolind respectiva coadă, dar acum o să stau cu minte, că n-are rost. Inclusiv pe modul sport, mi se pare că e ușor de condus în trafic aglomerat, adică nu bruschează mașina, e adevărat că trebuie să fii puțin mai docil cu accelerația, deoarece la o apăsare mai hotărâtă ea țâșnește imediat. Numai că totuși pun chestia asta pe seama faptului că nu e un motor sport, adică clar un RS cu 245 de cai 2.0 TS este mai incisiv, pentru că e setat și din soft să fie așa și motorul e mai puternic. Și ăla pe mod sport clar s-ar simți mai agresiv. Ce îmi place e că nu are asistare audio în boxe, merge destul de ok. Adică nu te îți împuie capul cu tot felul de zgomote din astea inutile. Faptul că are suspensii independente, e o mașină mare așezată, stă destul de bine. Aici un rond destul de hârtopit și mi se pare că e filtrează bine de nivelările chiar și la viteza asta mică. Și se aude și frumos. Realmente motorul ăsta nu e promovat ca unul puternic și totuși trage foarte bine, adică nu ai nevoie de mai mult. Are suficient și consumul mi se pare decent. La prima vedere, oricum, e relevant să zici în 8 km că are consumul 11.1 cât apare acum. Dacă mergi mai mult cu el, îți dai seama. Și chestia asta se vede ușor, pentru că, de exemplu, pe termen lung, uite, pe 700 de km, cu o viteză de 28 medie, asta înseamnă foarte mult oraș, consumul afișat e 10.9. Eu, personal, pe o Skoda Octavia 2.0 TDI 284 de cai, am scos undeva la 12 în oraș. Adică chiar mi se pare ok, nu e un motor să zici că e atât de setos pe cât crede lumea. Și răspunde foarte bine, deci realmente orice ciupeală pe care o dai pe accelerație se traduce într-un demaraj, adică nu mi se pare că are în vreun fel o lentoare. Pac, iată. Frâne bune, adică totuși un sistem vacumatic natural, n-avea ce să nu meargă la el. Și e clar că mașina are un bagaj de consum în istoric, care e foarte ok afișat aici, adică e concretă treaba asta. Era și unul mai mare care era în meniul ăsta de mașină. Da, 10.9. Era undeva unul afișat cu vreo 4.000 de kilometri. Sistemul îmi indică că am depășit viteza, dar realmente, uite, toată lumea acum merge cu 90. Ia uite ce elegant se merge, toată lumea păstrează distanța, aici e limită 70 pe drumul ăsta, dar nu viteza în sine e problema, ci croșetatul haotic, nepăstratul distanței, nu viteza în sine. Adică dacă acum mergi, de exemplu, cu 130 aici, da, e tehnic foarte ilegal, dar în realitate dacă ai 10 lungimi de mașină în față, vei avea timp să frânezi, reacțiile sunt ok. Nu îndemn la a merge pe DN1 în otopen cu 130, nu e vorba despre asta, dar mai curând trebuie să păstrezi distanța și fluența, să nu faci zigzag pe benzi, decât să mergi cu 69, că e limită 70. Ia uite, sunt, eu sunt legal. Și asta e exact cu aia la serviciu. În ochii șefilor mei, care fuseseră șefi când eram eu în corporație, cel mai bun angajat era ăla care venea de la 9 la 5, nu ăla care făcea treabă. Era, domne, când s-a sunat, ăla era pe scaun, el nu făcea nimic toată ziua. Stătea pe Facebook, nu își făcea treaba, dar era la program. Eu dacă întârziam 5 minute, eram o lepră, sau dacă plecam mai devreme, dar eram productivitate 200%. Cam așa e și cu viteza, din punctul meu de vedere. Da, trebuie respectate niște limite generale, dar realmente, uite acum, la 80 de km pe oră, ce frumos se merge, toată lumea păstrează distanța, adică de ce să...
și ca orice om, și eu și voi, sunt convins că mai face anumite croșetări, mai accelerează. Adică asta e lumea reală și de asta întotdeauna testele de consum, NDC, VLTP și toate astea, nu o să bată cu realitatea 100%, pentru că nu seamănă lumea reală cu aceste estimări. Oglinzile sunt mari, nu necesită reglajul ăsta sus-jos, pentru că vezi foarte bine și pasajul roții și zona laterală. În continuare foarte silențioasă, inclusiv la zona de chiedere se simte chestia asta. Parcă au mai lucrat la treaba asta față de modelele anterioare. Are undeva... Nu atinge 80 de decibel sunet cu ea, la ce liniște este. Adică zici că stai pe loc în anumite situații. Pentru o mașină în esență de clasă economică, da, ieftină nu e, dar nu este un, nu știu, X5 GLE și așa, unde ai pretenții supreme de liniște și performanță, chiar e ok. Adică Skoda a avansat foarte mult, e un brand care deja are niște nuanțe din astea de premium. Se aude frumos, se turează ca lumea. Chiar e o motorizare 2-in-1, pentru că ai ciclul la Budac liniștit și dacă vrei să-i dai mai înfipt, ai suficientă putere cât să faci asta. Nu vă gândiți că e o mașină care îți rupe capul, nu-i pentru asta, chiar și RS-ul ăla. E o mașină grea, nu va fi... Nu se compară 245 de cai pe sufrageria asta cu un GTI, de exemplu. Da. Schimbă frumos, e plăcută la mers și în condițiile în care... Ai o medie reală pe un plin folosit de 10%, mie mi se pare ok. Adică la 28% medie e mult oraș, dar e și puțin de extraurban. Și zgomotul nu crește vizibil, adică mi se pare că perceptibil e o mașină care chiar e foarte silențioasă. Într-adevăr, puterea e, să zic așa, pe latura domoală, adică pe Superb se simțea mai dinamică motorizarea și clar un 245 de cai TSI pe Octavia RS e simțitor mai fâșneț, adică ăla are 100-216 pe secunde, o mașină notabil mai rapidă decât asta. Dar chiar și așa, cu amortizoarele astea adaptive, stă binișor pe drum, nu simți că e o sufragerie grea. Frânarea iarăși e bună, în ideea în care imediat cum ai apăsat ea mușcă și nu lasă greutatea aia să domine și să te simți cumva nesigur. Am avut senzații de nesiguranță la mașini, cum e Q5-ul de exemplu, e mai greu și o mașină care pe sistemul ăla hibrid are bateriile alea mari și sistemul de frânare este electric și asta înseamnă că pare așa moale pedala și în momentul în care apeși pare că nu frânează destul și după ce te-ai înfipt în frână începe greutatea aia și te domină. E ciudățică senzația. Întotdeauna frânele astea electrice au ceva sensibilitate la partea de reglaj, dar chiar stă bine mașina asta, adică evident, în condițiile unor anvelope bune. Și chiar și pe sport amortizoarele nu sunt atât de rigide, adică nu e un disconfort să mergi cu mașina asta pe drumuri. Că mai e un rând în față aici, dar adică nu îți dai seama dacă o lași pe normal. Hai să zic pe confort să fie. Sună cel mai bine confort în ideea asta. Așadar, într-adevăr, sunt mai moi amortizoarele acum, adică acolo unde ai suprafață din asta vălurită, elimină complet vibrațiile astea. Dacă eram pe sport acum, mașina ți-o păia un pic, dar nu este atât de rigid. Adică, de exemplu, de la VAG, foarte, foarte rigid este un Seat Leon în echiparea FR cu 150 de cai TSI pe care l-am avut în test. Este extrem de rigid, adică e o mașină gândită așa, parcă pentru sportivitate și atât. Și uneori e deranjant, adică dacă faci un drum din ăla de Valea Oltului, e o senzație relativ neplăcută pentru niște persoane care caută confort. Dar aici, de exemplu, sunt niște șanțuri. E destul de bună filtrarea, adică
Degeaba ai o geometrie bună a suspensiilor, multe brațe, dacă bucșele alea sunt solide și ele transmit oricum ai la o, adică simți o rigiditate în cabină. Asta am eu o reproș față de mașina mea pe parte de confort. Peste șine de tramvai zici că se rupe mașina în două. Ușor de condus, cu o medie reală de consum pe care o afișează și computerul la 10%, nu mi se pare o pagubă de mașină. E mai scumpă decât ai așteptat, dar depinde ce cauți, adică e o mașină bine echipată. N-are cum să coste 20.000. Adică nu o să găsești un SUV de clasa asta mare cu dotările astea la 20.000 de euro, poate cu excepție Sanyo Tivoli Grand, dar tot e puțin mai mic decât asta și na, nu vei găsi eleganța, să zic, pe care mașina asta o are. Sunt mașini destinate unor categorii diferite de oameni, din punctul meu de vedere, sau cei care caută altceva la ele. Dar e o mașină corectă, cel puțin din punct de vedere occidental. Adică nu costă 80.000, nu costă nici 20.000, dar îți oferă o gamă destul de largă de puteri motorizări, între 150 și 245 de cai, și benzină și diesel. Încă n-are un plug-in hybrid, pentru asta sunt alte modele din gamă, Tarraco are respectiva variantă, ETS-ul ăla. Iar de asemenea ai 4x4, ai cutii DSG, ai cutii manuale, tot felul de variante din astea de confort. Adică e o mașină care satisface tot ceea ce se poate. Și sper că v-a plăcut această prezentare în ideea de a vedea niște informații noi legate de motorizările astea, care sunt și vor fi de acum încolo probabil încă vreo 5 ani sau cât o să mai facă ăștia motorizări termice până trec pe electric. Iar alții poate au vrut să vadă cum arată facelift-ul, cum se simte la condus. Mie mi se pare o mașină ok, adică realmente dacă vrei ceva foarte mare, ai o gamă destul de mică de mașini. Dacă vrei spațiu, dar n-ai buget, e clar că nu o să poți să te uiți la un X5 GLE sau Audi Q7. Dar vei fi obligat să alegi din gama asta pe care Volkswagen o oferă. Mazda, de exemplu, CX-5 ca model e mult mai mic decât asta, o să apară și modele mai mari în viitor. Nu prea ai ce altceva să alegi. Sanyo Tivoli, dar care e o mașină prea nișată, adică nu o să o guste toată lumea, deși pe foaie are toate argumentele să fie o alegere bună. Și aici vorbim strict de mașini noi, pentru că pe altă clasă nu vei găsi SUV-uri din astea atât de mari, care să fie la un preț relativ accesibil în ideea unui leasing pe 5 ani. Cam asta este. Adică e o mașină a rațiunii, nu cred că o alege nimeni din pasiune și probabil mulți o să o aleagă pentru că au mai avut Skoda în trecut, sunt obișnuiți cu brandul sau au niște facilități, poate să cumpere mașinile astea, nu știu, la niște reduceri sau sunt niște campanii și așa mai departe. Dar mi se pare o mașină corectă, chiar n-am ce să critic la ea pe partea asta, materialele sunt destul de ok, adică uite, aici, de exemplu, lateral asta de plastic este moale, nu este un plastic tare de navetă de sticle de bere. Este și flexibil, asta înseamnă că nu îți proptește genunchii, nu chiță absolut deloc. Toate materialele astea par bine închegate, la fel mânerele de la ușă, adică e cât se poate de ok finisajul pentru mașina asta. Trebuie să o gândești cerebral, cu argumentele scrise pe foaie, preț și să faci toate vizitele la toți dealerii ca să poți să găsești o configurație bună. Să nu alegi unitar așa, adică te duci pe prima pe care ai văzut-o. Încearcă să sondezi piața, vezi modelele, vezi ce discounturi sunt, ce configurații sunt, că poate tu vezi o mașină într-un anunț, dar mai mult ca sigur nu o să o găsești în configurațiile alea, mai ales din limitările astea de semiconductori, așa că e poveste lungă treaba asta și prețurile se obțin în reprezentanțe, cu negocieri, cu tichete Rabla și așa mai departe. Așa că trebuie să înțelegi chestia asta, pentru că, de exemplu, acum, dacă vrei program Rabla, tu nu o să poți să iei mașina mai repede de luna mai, chiar dacă ea se află pe stoc, fizic, pentru că nu o să poată să ți-o elibereze și tu te gândești, am iau din aia care prețul ăla, dar prețul ăla nu-l ai acum, ci l-ai peste câteva luni. Contează treburile astea. Cam asta a fost, vă urez, la revedere!